primul episod din joculețul ăsta foarte șmecher. O pisă numită așa. Și joculețul ăsta e foarte ciudat și foarte scary. Deja îmi bag piciorul în el. Așa. Și nu să ne dovedim. Gata. Și mă joc cu skin-ul meu din Minecraft. Deci asta e șterg. Ok. Și da, zi-mi în comentarii ce să mă joc și ce să mă fac. Încă trebuie să-mi dau seama. O să pună asta. Șterg. Ok. Haideți să vedem ce. Hello. Hey. Rămânem skin-ul meu îndrăgostit. O să ceva foarte scary. Capul. Ciao. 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 Hello. It's me. You never know the I'd say. Într-un bec, într-o foaie, într-o din asta, într-o cană, din asta, what the... Sunt într-o roată, telefon, fac povii. Egg. Hello. Oh my god, sunt într-un calculator, ești nebun. Hello, it's me, poți să citești ceva? Nu? Doresc asta. Ce mai... Deci, atât a fost. Cam atât a fost cu episodul ăsta. Nu uitați să dați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Am revenit. V-am păcălit. Nu cheam episodul. Am vrut că am greșit un pic de aici. Eu din asta întreb în prima, dar asta e. Aici nu știu unde să apăs. Dar apăs că apăs unde scrie colage sau nu știu, în fine. What the fuck? No! No! Aici. No. Aici. Nu, aici am intrat noi. No. Aici. No. Aici. No. Aici. Nu, am fost aici. Da. Nu. Deci, oameni buni, care a fost cu episodul ăsta? Eu am fost Andrei. Dați-mi un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!